foame. Sus, hai să mergem. Haideți la masă. Hai, Nașa. Nașa, pui-te acolo de la Laura, Ginica, toată lumea. Față Sabin. L-a trimis Hai. la Craiova. Puteți pleca bine Bine. în Craiova. Bine, și stai la masă. Ajunge la pedale. Pitești, au încărcat. Ia țalată. Vai. Mecherile. Aici cu tractor. Nu, că ni le-ai zis pe pedală. Hai, pedalează, hai, împinge. Împinge tare de pedală. Hai, da, nu mai repede. Așa. Așa, așa. Hai, Mai un pic. Apasă pe pedala aia. hai, apasă pe pedală, așa. Înainte. Apasă pe pedală, Așa, așa. dă cu piciorul așa, pui așa cu picioarele. Înainte. Așa. Bine, pedala. Cum? La cine să... Bă, și masele rai. Nu merge, bă, nu merge. Nu merge, și ca prea mult să jucărie. Eu vă sui pe ăsta. Nu? Că nu cap. Da, nu cheapă, cum să nu cheapă? A cui e? Cam multe, vede și pe noi să ne dăm cu ele. Ce face moșu? Se plimbă cu mașina moșu? Nu cade, nu cade. Nu cape, să-l ia tu. Nu cape moșu. Da. E mare? E mare, moșu mare? Pun ce moșul acolo, că te trag eu. Spune nu, nu. Spune, Laurențiu, spune-le să pape. Spune, păpați. Spune să pape lumea. Papă. Spune copii la masă. Ențu, nu papă. Ențu, nu? Ențu papă mic, cu bunicul. Hai. Jos atunci. Hai la micul să papă mic. Jos după tramvai și gata. Îți băgăm acolo. Hai. Nu cape copii acolo. Bumbu, bumbu, da. Hai, hai să pupăm micul. Papi, micul cu micul. Ențu, pupăm mic? Pupăm? Hai, tractoristul, Hai hai. la micul. Hai, sus. Ei, anul trecut pe vremea asta, n-ai mers așa. Lasă. Bunicu! Ia loc. Da, că stau așa unde... Și pituță? Vrei și pită? Nu nu capită. Nu. Nu mă dă Nu nu capită, că nu crește părul ca la gheta. Să duci părul. Laura, servește. Nașa. Nașu. Ce mă? Lasă tu. Hai, și pituță. Am zis la bună chie. Și pită. Da, sigur, să vă... Păi, nu vrei